dimineața, mama aia. Ce se face mama aia, după ce mă uitar lângă, că cu o dorită să-i. La București, da, pusese tatăle această costumă de la 6 ca să mă duc să tăiem cu roșii de alea, dar când am văzut că așa frig, zic, aia la scăpă să mă ține târziu, mai mă scot în zi. Bineînțeles că Bobiță s-a trezit de la 6:30. Da, că a visat urât că eram noi, familie. Au știu ce vise are tip.